Bună ziua tuturor! Bine ați venit! Eu sunt Meme și astăzi vom face citirea pentru energia zilnică. Vă rog, luați în calcul faptul că facem toți parte dintr-un câmp colectiv unde mesajele pot sau nu să rezoneze. Dar dacă ați ajuns până aici, cine știe ce cuvânt, frântură sau chiar întreg mesajul vă va ajuta. Vă mulțumesc și haideți să vedem. Voi lua o carte ca și energia zilei pe care să construim. Iată, mi-a și căzut din mână. Curățenie în gânduri. Din data de 7 încolo, între 5 și 7, este nevoie să aveți mintea foarte limpede pentru ceea ce urmează să creați de acum înainte. Sunteți în locul și momentul din viața voastră în care puteți începe o nouă manifestare. Lămâia vorbește despre alcalinizarea organismului și respectiv despre curățarea minții. Avem semnul gemenilor. Gemenii își fac foarte bine temele, cercetează și evaluează foarte mult și documentat problema. Avem simbolul de lună nouă aici, care vine și pune amprenta pe un nou început. Avem data 25, foarte importantă, 2, 5, ora 2, ora 5 sau ora 7 sau data de 7 sau data de 5. Foarte important pentru voi aici este ceea ce aveți în minte să puneți în concret în planuri, însă cu o foarte mare claritate mentală. Bun. Să vedem despre ce este vorba. Relație, situație financiară, stare generală de sănătate emoțională și psihică. Vom lucra pe cifra 3 întreaga săptămână. La nivel de relație, în sfârșit te-ai săturat cumva, dragă suflet, de trecut. Personajul de aici privește cu o ușoară detașare, să spunem, sau cu detașare, cu înțelegere, cu acceptare către trecut și cu încredere. Avem lumina aici, în plexul solar, soarele, da? Ne infuzează plexul solar, ne infuzează încrederea noastră în noi înșine și relația mea cu mine, cine sunt eu în raport cu mine și cu ceilalți. Iar voi în raport cu ceilalți acum, cel puțin, nu știu, în perioada aceasta, da, energia este aceeași pentru toată lumea, trecut, prezent, viitor nu există, este mereu același moment prezent. În acest moment prezent voi vă reclădiți și imaginea, și stima de sine, și valoarea, și modul în care veți face lucrurile de acum înainte pentru a avea succes. Vă apropiați către a întinde mâna spre asul de bâte, spre spiritul vostru, spre această nouă manifestare. Este nevoie de curățare, vorbeam aici, această poziție de yoga, să spunem, este una prin care voi aveți un moment de introspecție, atât gemenii cât și Fecioara, care este semnul introspecției, sunt guvernate de Mercur, iar Mercur pe data de 2 a ieșit din retrogradare, adică ieri. Ceea ce înseamnă că este un moment foarte bun să faceți o curățenie generală totală în gânduri, să aveți toate datele problemei pentru a putea merge mai departe către această energie extraordinar de solară. Semnul leului este foarte puternic și predominant aici. Leul vorbește la nivel spiritual despre voința inimii voastre. Iată, avem aici chiar și o inimă. Soarele guvernează leul, iar aici avem cartea Puterea, care este echivalentul leului, da? Ca echivalent al leului în astrologie. Avem cifra 19 foarte importantă și 8 pentru voi. Ce vine către voi aici în relație, cel puțin în acest moment prezent, este o realizare care vă va ajuta să vă creați o nouă manifestare, un nou drum,
în tot ceea ce ține de relațiile voastre de acum înainte. Dacă voi ajungeți în stadiul de realizare și de conștientizare pertinent, curat, clar, căpătați claritate mentală, veți putea atrage în viața voastră pe cineva care să vină perfect compatibil cu voi și energetic, dar și la nivel de spirit. Unii dintre voi veți primi o reciprocitate din partea omului la care vă gândiți. Veți fi magnetici, regele de monede. Veți fi magnetici pentru acest om stabil, pentru acest om care se ține de cuvânt, pentru această potențială de iubire alături de un om foarte ancorat în realitate, care își știe valoarea, care are echilibru emoțional, este stabil atât în plan financiar cât și emoțional. Și este bucuros, să știți, are încredere în el. Aici avem 9 de bâte, care înseamnă, în sfârșit, am curajul să spun ceea ce îmi doresc. Da, faceți-vă o listă, faceți-vă un jurnal de manifestare, scrieți pe o foaie, pe o bucată de foaie sau gândiți-vă pur și simplu, oricum ar fi, este în regulă, ce vă doriți. Clar, limpede și folosiți doar timpul prezent. Mulțumesc pentru că am iubirea aceasta, mulțumesc pentru că omul de lângă mine este stabil, mă iubește, mă apreciază și așa mai departe. Veniți după o perioadă de răni, da, de probabil foarte multe conflicte aici, ați obosit după o perioadă de oboseală și iată că veți parcurge această stare de introspecție care vă va fi extraordinar de benefică. Iar dintr-un loc calm al minții, atrageți către voi persoana potrivită vouă. Și aici avem 7 de bâte. Din nou se repetă 7 de bâte. Este nevoie să vă purtați singuri de grijă și în sfârșit să intrați în puterea voastră. 7 de bâte. Aceasta este mentalitate de victimă. 9 de bâte. Iar aceasta este o mentalitate cu gata. Acum sunt puternic, nu mai sunt o victimă. După lupte seculare, în sfârșit am înțeles, pentru că mi-am făcut ordine în gânduri, cine sunt, ce vreau și ce iubesc. Și manifestați acest om în viața voastră. La nivel de carieră, bani, cum vreți să-i spune, situație financiară, unii dintre voi au făcut o schimbare de serviciu sau trebuie să facă o schimbare de serviciu. Vă aflați într-un sfârșit, într-o încheiere și într-o transformare. Va trebui fie să faceți niște drumuri în legătură cu această privință, fie va trebui să vă mutați sau trebuie să vă găsiți un alt serviciu pentru că sunteți nevoiți să vă mutați sau trebuie să vă mutați cu serviciu sau poate sunteți transferați dintr-o poziție într-alta sau poate responsabilitățile voastre sunt schimbate, primiți un alt rol la serviciu. În tot cazul, închideți un capitol aici pentru a începe altul mai benefic vouă. Însă, unii dintre voi ați rămas prinși în trecut, într-o poziție din trecut sau într-un serviciu din trecut în care vă mai duceți din când în când cu gândul. Recomandarea mea este să vă detașați un pic pentru că nu mai era nici locul, nici momentul potrivit să rămâneți acolo. Dacă lucrurile se arată în viața noastră, este pentru că există un sens acolo. Unii dintre voi aveți nevoie de bani pentru cercul vostru apropiat și asta vă dă bătăi ușoare de cap. Iar unii dintre voi posibil ca la serviciu să aveți parte de niște colegi sau de un coleg, că e femeie, că e bărbat, care vă face nefăcute, știți cum e, lucruri neplăcute. Însă situația se va încheia. Unii dintre voi s-ar putea să fiți nevoiți să refuzați ceva la serviciu. Este important
Să învățați să spuneți și nu. Dacă vă simțiți copleșiți de responsabilități, este important să învățați să spuneți și nu. Diplomat, evident. Avem aici din nou lumea, se repetă lumea. Închideți un puternic ciclu pe plan financiar sau al carierei sau un schimb de serviciu sau o relocare în alt oraș, în altă țară sau de rol în aceeași companie sau în aceeași instituție sau în același magazin sau etc. Până la urmă vă veți bucura. Dacă poate în acest moment aveți dureri de cap, este pentru că nu puteți să vedeți cu claritate, aveți nevoie de claritate aici, cu claritate ceea ce vă aduce viitorul. Viitorul vă aduce bucurie. Aici situația voastră va avea un final fericit. Doar una iau, lucrăm pe 3. Justiția. Acum, în octombrie, veți găsi o soluție foarte avantajoasă pentru voi dacă vă regăsiți într-un impas. Până la sfârșit, până la urmă, veți rezolva și soluția pe care o veți găsi aici va fi una mult mai benefică pentru voi și vă veți bucura de acest aspect. Veți sărbători chiar unii dintre voi. Unii dintre voi poate aveți niște probleme legale cu un proces pentru care ați investit foarte mult timp și bani și se va pronunța acum o instanță ceva și până la urmă vă veți bucura. Bun, la nivel de sănătate, stare emoțională și așa mai departe, veți avea de făcut niște drumuri pentru posibile treburi legate de sănătatea voastră, însă steaua reprezintă sănătatea, iar faetonul reprezintă urmăresc sănătatea pe care o veți găsi dacă vă veți simți un pic așa în afara forțelor voastre, veți reuși. 6 de spade vorbește tot despre vindecare. Sunteți în căutarea vindecării voastre pe care o veți obține. Dacă aveți ceva dureri foarte acute, se ameliorează cel puțin pentru un moment. Dacă vă doreați să faceți un drum la medic sau să obțineți o programare, o reușiți și pe aceasta. Unii dintre voi ceva pe la plămâni, ceva legat de sfera de aer. Atenție la tristețe. Mi-au ieșit 2. Avem 7 de monede. Ați avut un picuț de răbdare. S-ar putea să mai trebuiască să aveți un pic de răbdare, însă lucrurile se rezolvă. Și regele de bâte, veți primi ajutor aici. Cred că vă doriți să consultați un specialist, ceva. Cine știe, vă doreați să ajungeți la vreun medic din acesta faimos și celebru sau celebru, nu neapărat celebru. Vă doreați să ajungeți undeva și reușiți să faceți treaba asta. S-ar putea să mai aveți nevoie de un picuț de răbdare, dar veți reuși. Iar alții dintre voi veți reuși singuri prin propriile forțe să rezolvați la nivel emoțional niște lucruri pentru care ați fost foarte răbdători. Dacă vorbim de o stare emoțională, de o stare psihică, atunci veți ieși din starea aceasta nefavorabilă și veți intra într-o frecvență în care veți avea mult mai multă nevoie de voi. Unii dintre voi chiar au nevoie de o detoxifiere puternică la nivel de organism. Și încă o carte, Împărăteasa. Da, rezolvați orice provocare de sănătate ați avea. Posibil cu gâtul ceva pe aici, dar nu numai, cu vocea, cu sistemul endocrin, unii dintre voi posibil cu kilograme, ceva. Evident că nu este obligatoriu. Puteți să fiți perfect sănătoși. Unii dintre voi chiar aveți nevoie să vă faceți un set de analize, așa, măcar de rutină. Bun, ca semne, avem aici la relație semnele de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, foarte puternic Leul, Săgetătorul
și leul. Foarte puternic leul. Nu este exclus să fie și celelalte semne, evident, însă energia leului, soarele, da, vă susține foarte mult în sfera relațiilor. La nivel de carieră, bani, situații și așa mai departe avem Scorpionul, Vărsătorul, Racul, Balanța, Săgetătorul, iar la nivel de sănătate avem toate semnele de foc, Berbec, Săgetător, Leu, Taurul, Vărsătorul, Racul și Vărsătorul. Bun, câte un talisman. La nivel de relație, îmi apare aici crucea. Poate unii dintre voi în sfârșit acceptați o finalitate, lucru care vă va duce, vă va trece de fapt din starea de victimă în starea de învingător și de acolo lucruri bune vor veni către noi și către voi. La nivel de bani și carieră treceți printr-o transformare, a apărut fluturele și cartea Moartea vorbește tot despre transformare, ceva ce părea fără soluție, fără cale de ieșire, ceva ce la început va părea în defavoarea voastră, de fapt este în favoarea voastră și veți ajunge într-un loc mult mai potrivit vouă, iar la nivel de sănătate, poate unii dintre voi aici aveți legătură cu copiii sau faceți niște drumuri în legătură cu un copil, da? Pentru că mi-a apărut prințesă, iar pentru alții dintre voi este nevoie să aveți mai multă grijă de voi și așa cum vă purtați cu alții, să vă purtați și cu voi. Și aici mă refer evident cu persoanele pe care voi le îndrăgiți și poate vă purtați bine cu ei. Da? Adică presupunând că totul este deja bine acolo. Și un mesaj general. A apărut ca în cea generală. Iubire necondiționată, să dați și să primiți, sau să dați, dar și să primiți, afecțiune și să ne îndrăgostim. Să ne îndrăgostim în primul rând de noi, pentru că dacă nouă ne place cine suntem, atunci și ceilalți ne vor îndrăgi pe măsură. Să lăsăm lucrurile la nivel necondiționat, adică să ne detașăm aici. Cartea Moartea vorbește despre a renunța la o încheiere, a lăsa lucrurile să plece, pentru că altele mai bune vin către noi și atunci s-ar putea să vă placă mai mult ce urmează decât ceea ce făceați deja. Iar la nivel de iubire, să începeți cu voi aici, cu sănătatea, să vă oferiți și vouă iubire așa cum o faceți pentru ceilalți sau să, atenție, vă îngrijiți, da? Să nu vă mai lăsați deoparte. Dragilor, cam atât pentru astăzi. Vă mulțumesc tare mult pentru companie, că sunteți aici. Vă urez toate cele bune, multă sănătate și multă iubire. Pa, pa!